Salut, eu sunt Bogdan, iar astăzi o să facem un chest opening. Ok, am aici vreo 4 chesturi. Mai am aici, eu nu știu cum se numesc chesturile. Mai am aici chestul acesta, ok. Haideți să începem. Prima oară acesta. Ok, după aia acesta. Vreau să îmi pice o legendară, dacă îmi pică o legendară. Îmi pică o carte nouă. Din nou o carte nouă. Wow. Uitați, două cărți noi. Pe ăsta și pe Wizard. Ok, mai am o carte, doamne, o cutie. Pardon, de să iau asta. Deci să iau pe ăștia, nu știu. Ok, acum asta. O legendară vreau. Supercell. Hai, că e legendară. Și ce mai pic? Da. Nu mi-a picat o legendară, din păcate. Măcar am două cărți noi. Îl vreau pe Wizard în pachetul meu. În locul lui Mini Pecam, că e bun. Și cred că pompa asta sau ce-o fi, unde, că nu văd. Asta. Fornac. Eu nu prea știu să citesc pe engleză. Da? Cam asta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, să apăsați pe butonul de like și să vă abonați. A fost un videoclip scurt, doar am făcut un mic chest opening. Și am fost Bogdan și v-am lăsat. Pa, pa!